Atacantul Petrolului Ploiești s-a ales cu un ochi vânăt și 3 puncte de sutură după ce a avut un schimb de replici cu primarul Radu Mazăre pe plaja din stațiunea Mamaia. Au fost demarate o serie de verificări în vederea identificării celor două persoane. Urmează să fie audiate aceste persoane. Victima a fost îndrumată să obțină certificat medico-legal, iar în funcție de numărul de zile de îngrijiri medicale necesare vindecării, urmează să fie făcută și încadrarea juridică corespunzătoare a faptei. J'étais à la plage. J'avais un jour de vacances, on était libre, j'étais ici à la plage, j'ai pris jet ski, j'étais avec mes amis, j'ai pris jet ski et il y avait un petit accident avec quelqu'un qui faisait parachute là-bas dans le mer et après ils m'ont dit que c'est le maire de Constanța et voilà. Après, il m'a insulté, j'ai répondu. Après, quand je suis sorti de la plage, il y avait deux personnes costauds qui sont venus me frapper. Sans même me parler, ils sont venus me frapper direct. După spusele fotbalistului, succesiunea evenimentelor este următoarea. Younes Amza se afla pe schijet, iar la un moment dat era să intre în coliziune cu edilul Mazăre, care făcea parasailing în zonă. Cu toate că l-a evitat, ploieșteanul susține că s-ar fi ales cu injurii din partea primarului, la care ar fi răspuns pe același ton. Când a ajuns pe mal, atacantul Petrolului a fost luat în primire de mai multe persoane binefăcute care i-au aplicat o corecție. Moi, je pense que la personne dans la plage, c'est lui qui a envoyé les deux personnes et je pense que sont des bodyguards. Ils étaient costauds et ils ont même pas parlé avec moi, ils ont commencé à me frapper. În replică la aceste acuzații, Radu Mazăre spune că el ar fi fost cel agresat. Edilul constanțean susține că practic a liniștit unul dintre sporturile sale favorite când s-a trezit șicanat și agresat verbal de atacantul ploieștean. Eu mă dau cu zmeu, cum bine știți, în toată lumea asta. N-am pățit până acum niciodată așa ceva. Un individ foarte agresiv, cu un schijet cu 200 de cai putere, se tot învârtea pe lângă mine, i-am făcut semn să dea mai încolo, după care a început să mă înjure și să mă lovească cu schijetul. Dacă te lovește cu schijetul și tu te dai cu zmeu când ești vulnerabil, că ești agățat de zmeu și de-abia mergi stânga-dreapta și te lovește unul, te omoară. Radu Mazăre spune că a ieșit speriat pe mal, unde i-a atenționat pe cei prezenți că un individ se plimbă periculos cu schijetul în larg. Cât despre agresiune, edilul susține că nu știe nimic, nu a fost prezent și nici nu și-a trimis gărzile de corp să-l bată pe fotbalistul de la Ploiești. Mai mult, Mazăre declară că nici nu știa despre identitatea celui în cauză. Am ieșit pe mal speriat și am zis, băi, un nebun care e agresiv, vrea să dea peste mine cu jetul, după care am plecat înapoi pe apă. După ce am aflat toată povestea, când am ieșit la mal și peste alt turist era să dea cu schijetul și cei de la baza de alături au trimis pe cineva să-i atragă atenția că e agresiv și că o să omoare oameni. Restul ce s-a întâmplat, nu mai știu ce s-a întâmplat, că eu am intrat înapoi pe apă, dar este intolerabil. Nu știu fotbaliștii, nu mă interesează fotbalul, pe mine m-a interesat doar că era unul cu schijetul care, având 200 de cai, vrea să dea peste mine. Sportivul neagă acuzațiile aduse de Mazăre. C'est pas vrai. C'est lui, il avait pas le contrôle du parachute, il venait sur moi, je savais pas quoi faire. Après, il a commencé à m'insulter. Après, moi, j'ai répondu. Après, il m'envoie deux personnes pour me frapper. Mais même si c'est moi qui a fait la faute, on est des êtres humains, on peut parler, il peut sortir, il peut parler avec moi. Il m'a dit pourquoi tu fais. Mais c'est pas moi le fautif, c'était lui le fautif. Et après, il m'envoie deux personnes qui me frappent. Ça, je comprends pas. On est des êtres humains, on n'est pas des animaux. Et c'est pas normal dans un pays européen un maire de faire quelque chose pareil. Et je suis très déçu. Younes Amza este hotărât să își găsească dreptatea. Je veux avoir la justice. Voilà, un pays européen comme la Roumanie doit avoir de la justice. C'est ce que je cherche rien d'autre. Surse judiciare confirmă că cei doi indivizi care l-au agresat pe tunisian sunt gărzile de corp ale lui Mazăre. Între timp, suporterii Petrolul Ploiești au reacționat printr-o scrisoare deschisă acidă. Iată câteva fragmente din aceasta. În data de 12/8/2013, numitul Mazăre Radu Ștefan a incitat persoane care îi servesc pentru pază și protecție în calitate de voievod al Constanței împotriva unei persoane fotbalist la clubul FC Petrolul Ploiești, motivația fiind că a încălcat teritoriul protejat
protejat prin drept divin, în care are dreptul la practica sporturi nautice, exclusiv măria sa, primarul Constanței. Dacă numitul Constantinescu Nicușor Daniel, președintele Consiliului Județean Constanța, își permite să refuze de mai mulți ani controlul Curții de Conturi a României, noi, suporterii Petrolului, nu suntem Curtea de Conturi și nu vom ceda. Solicităm o anchetă corectă a acestui caz.